eu pe aici. Boierie. Am într-un sleeping bus plecat din Ihbih, din Bangkok spre Sapa. Am luat un sleeping bus pentru că am vrut să experimentăm și lucrul acesta să nu e chiar așa confortabil. Ce peisaj! Dacă mă întrebați cum e Sapa, de la 1 la 10 vă spune că e mai mult decât 10. Fiecare zi pe care am trăit aici în Vietnam, din cele 20 și ceva de zile, ne-a surprins. Cascada de Argint. Am urcat ceva până aici. Bună dimineața! Am ajuns în Sapa. Am plecat la vreo 15 km de Sapa la Silver Waterfall, o cascadă minunată. Și vom merge mai departe de acolo, la din jos. un pod de sticlă. Am mâncat eu parcelă de orez pe aici, dar am și urcat la scărdea. Mamă. Mulțumim la Dumnezeu că e vremea bună. De aici mergem la Glass Bridge, un pod de sticlă. Să vedem dacă petruța mea o să treacă. Ciao! Suntem la Glass Bridge, are alte denumiri, el, dar nu țin minte. Am venit odată cu un microbuz, am urcat cu un lift, am venit cu alt microbuz. My friend. Și așa mergem noi la podul de sticlă din Sapa. Construit în 2017 cu peste 1 miliard de VND. Hei! Vrei să vezi acolo? Hai! Dacă aici vedea. Petruța mea are noroc că e ceață. Este norocul ei. Deci mergem pe un pod de sticlă, dar este ceață și atunci are curaj. Fai, dar am urcat cu liftul, cred că, Doamne, pe marginea muntelui. Incredibil. Deci este al doilea sau al treilea pod de sticlă din Vietnam. Uitați în jos. Cu liftul acela din față am urcat. Da, uite, să văd mașinile. Da. Da. Deci acesta este podul, doar că este ceață. Uite, mai e și dincolo, în loc de văzut, de făcut poză. E liber. Wow! Ce frică mi-e! Wow! Cam asta este imaginea. Suntem pe balconul nostru, acolo în reportare o casă. Cam asta este specific Sapa. Este nor, ceață. Norii sunt jos și ceață.
rice. Rice field. Rice? Yes. Oh, So, madam. Peter. Peter. Imediat, imediat. Astăzi am plecat în împrejurimi la două triburi, la Laokai și la tribul Huang Lianson, spre munții Hmong. De aici și un trib Hmong. Aici este but they speak different. Yes. And I understand. I don't understand. No. Deci aici este tribul Hau, ceva de genul ăsta. Vorbesc o limbă diferită pe care nici el nu o înțelege. Am să luăm o brățărică din asta și noi. How much one? Suntem într-un trib la Okai, parcă. Aici e la Laokai? Da, aici la Laokai. Vorbesc o limbă diferită, hau, masa pe gheață, nu știu cum, că localnicii de rând nu o înțeleg. Am plecat de la noi de la hotel cu motocycle. Facem două sate astăzi, două tribe village. Acum este primăvară la ei, este un sezon ploios. Acum se plantează orezul. E plantat de fapt, repicat, așa. Am întrebat pe băieții ăștia de aici și fac două recolte pe an. Ne apropiem de sat. Hai đứa rảnh ra đây ngồi chầm gió à? Și partea de muntoasă. Un pic ceață. Avem o vreme superbă. Eusebiu s-a apucat de măcinat. Deci în macină acolo. Război de țesut. De țesut. Război de țesut. Trebuie să facă desen pe opus săpatic. Culori naturale obținute de ei. Folosesc ștampile pentru obiecte tradiționale produse de ei. Wow. That's mastering your craft right there. Yeah. You're really good. Discuss this. Do it every day. She do all the time. Yeah. Okay, you took the stand. Đi lúc mà chín giờ. Xong thì chị con đi trả ra ăn chơi đó mà. Thì khách này ăn ở trưa ở đây. Đúng rồi. Hình như hơi nhiều. Bây giờ chị cháu nó cho mùi. Lại lại tôi lú đá ở. Dạ, là rồi mình phải là chị đứng á, tay ở tay của. Thank you. Hold. Đấy.
S-a pus puțin ceața pe munți. Și pe Eusebiu, fă cu mâna. Nu vrei? Ce? Fă cu mâna. Ah, hi. Hai. Hi guys. Oh, thank you. No, thank you. Don't worry. Don't have money. Don't have money. Don't have money. No. Trenul care merge la Frasipan. Noi venim de la Catca Village și aici trece trenul până la telecabină. Și aici, uitați, fiecare am dus singuri. Acolo undeva în centru este un scoar, o piață. Sunt foarte mulți localnici din satul acela și stau la vânat. Hai, nu vrei să te faci vizită cu mine în sat? Te duc în sat. Și agață 2-3 câțiva și plătesc și te duc în sat. Noi ne-am dus singuri. Deci am urcat, am luat tichete și vrem să urcăm pe Frasipan la 3147 de metri. Astăzi este luni, nu este foarte aglomerat, în weekend a fost destul de aglomerat. Vremea pare bună de dimineață, dar vedem acolo sus. Mergem prima dată cu un tren și după aceea luăm cea mai lungă telecabină din lume la ora actuală, 6 km jumătate, 25 de minute, pe 2 stil parcă. Acela este trenul, iar l-am văzut din... Mă urcăm în tren. Let's go, let's go, let's go, let's go! Petruțe, hai, asta e fața, asta e fața. Asta e fața. Oare? Am urcat în tren. Am postat aici, în cabină, să vedem. Ne lasă sau ne dă jos? Wow, ce ceață urmează! Wow, ce ceață urmează! Așa, veniți la mine aici. Hai că ne-aici, să ne mișto. Dacă mi-a dat bilete, ne-a zis, vă duceți astăzi, este toată ziua ceață. Om, bă, toată ziua, bă, mă lași în pace. Păi tu ce faci aici? Ești împotriva sistemului? Hai, ce faci? Uite-mă ce frumos se vede numele meu. Da, dar până cu ăla. Fii atent că ne ciornim.
Totuși la tot în stânga. Stânga lui, nu stânga lui. Dar aici am unde recul. Kali sa tapos ini emang nggak secara ini kali. Kan boleh kan Aman ba ito pa na? tenang. Ajungem la capătul trenului, după care ne vom mai plimba puțin aici, vedem ce coadă este la telecabină și vom urca. Foarte mișto să fie. Dar să mai sigur, că ne face cu mâna. Face cu mâna. Urcăm în telecabină, 30 de persoane. Lasă să duc, urcăm doar noi amândoi. Așa. Mai vin unii, mă. Gata, urcăm în telecabină. 30 de persoane. Am rezervat-o doar pentru noi amândoi. Hei, hei. Mergi cu... Ba da. Hai, Doamne ajută. Deci, are două recorduri Guinness, cea mai lungă telecabină din lume. Wow, ce senzație! 6 km jumătate și cei mai puțini stâlpi. Uitați-vă, aceste telecabine sunt pe 3 fire. Uite și stânga ce frumos se vede. Đây không có mặn. 25 de minute. Suntem pe Fansipan, cel mai înalt munte, ăștia îl mai numesc și acoperișul Indochinei. Cel mai înalt munte din Indochina, 3143 sau 47 de metri. Avec la classe, c'est là. Có các trạm phát sóng. Đã vớt lên kiểu quay rồi hết pin. Gata, ne apropiem de primul stâlp după nu știu câte minute. După ce ajungem sus acolo, sunt două variante. Una să mai iei un trenuleț, un funicular, sau să mergi pe jos cam timp de o oră. Dar ăsta îmi șoptește bine, că să spun că mergem până la Buda acolo. Đi bà luôn đi. Asta spunea. Tư vấn cho cô đâu, cô Ați înțeles, nu? cái thằng mới đang nói mà lên mà đi sương mù với đi ấy đi. Și uitați după aceea cât se lasă. Iată cât se lasă telecabinele în jos. Uitați telecabinele apoi cât sunt lăsate în jos. Și acum zdranga. Da, zdranga, nu văd, o rog. Như thể là giống như thế mà. Tot rog, băi. Kể cả Acolo jos avem o cascadă. Nó nào hết mà. Cáp treo ở Quảng Ninh thế mà lên chùa ấy thế mà. Bọn này hết. Toàn bọn săn mua. Toàn bọn này, cái tập đoàn này nó làm chơi mình. A început să bată vântul destul de bine. O să ajungem deasupra norilor, o să trecem prin nori la un moment dat. Se simte în telecabină vântul cum leagă în telecabina. Oh! Au trecut vreo 15 minute deja. Mie mi s-au fundat urechile de vreo 2 ori. Quảng Ninh lên ấy. Sapa este la... Noi am stat la 1600 de metri. Aici am locuit timp de 4 nopți. Quảng Ninh cái đoạn trên ấy, cái đoạn Și cáp până la 2. 3143 sau 47. Mai puțin și intrăm în nori, trecem dincolo de nori.
Traseul acesta se poate face și Hôm nay là pe jos, bình se yên, fac trekking-uri. Durează 3 zile, între 3 și 5 zile, dar în special vara, acum este perioada de iarnă. Đâu đâu. Sơn ngoài về chết. Priviți, ajungem în vârf fără să trecem prin nori. Deși jur m-au avertizat că toată ziua este anunțată ceață. Și am zis nu riscăm. Uitați aici. Niște cascade. Aoleu! Ține-te bine, mamului! Mamă, ce bate vântul! Chiar cu să leagă. Wow! Wow! Đoạn này Wow. wow. Thung lũng sâu mà, cho nên gió nó nhiều. Wow! Nó hút gió. Mamă, cum se simte! Mamă, cum se lângăne, pe lângăne! Cum se pe lângăne! Gata, ne apropiem de... Trước họ trồng cây. S-a mutat urechile rău. Này là nó Ne có apropiem phát de sáng lên. nori. Se schimbă și Giờ đang vẫy chào kìa. configurația pădurii. Chào anh Hùng à? Niște arbuști mai micuți. Chào bác Sơn, ông người mới ra. Dar uite cascadea sus acolo. Đó bây giờ. Nó đưa nó cậu đây nó làm mấy chục đệm ghê nhỉ. Này máy bay. Oh, mai mergem, păi ne apropiem. Fii atent, am ajuns. Đường bộ về anh này. Am ajuns, mamule. Đây, đây, đây. Deci n-a fost ceață până sus. Fii atent. Deci am prins perfect. Đỉnh núi Perfect am prins, n-a fost ceață până sus. Ra các treo này. Wow! Ce șansă! Ce șansă am avut! Incredibil! Ủa, đây là chụp nó ta đứng mặt đậu. Uitați cum ne face cu mâna. Ciao! Pune cu mâna să te filmezi. Gấu Bắc Cực cực gì nữa. Vét. Aici, așa se vede de pe munte. Avem noroc astăzi că este cât de cât vizibil. Mergem cu funicularul. Cam așa se vede. Am pornit spre vârf. Da și vrem superbă. Uite cum se vede în stânga. Se vede până jos. Incredibil. Aveam șansa de 0, nu știu cât la sută să prindem așa. Am fost foarte noroc. เห็นไหมเนี่ยแล้วก็ก่อนจะขึ้นกับตรงนี้อยู่นะ Am urcat pe aici, pe jos, ฟิว timp de o oră. La drept. O să vedem coborând. Se fan. Uite și în stânga. Privește în stânga. รู้แล้วมันเป็นบันไดอ่ะอ้วกนะแต่ระหว่างทางจะมีพาร์ติ้งเลยนะจะมีแบบ Continuăm filmarea în sus. Bă, vreau să mă plec și nu pot. Că mi-am pe spate. Ce puțin am mers. Cred că am ajuns.
Dar am scutit eforturi. Și suntem la Franz Sipan, 3143 de metri. Încerc să filmez în zonele unde nu este. Și aici trebuie să facem niște poze. Apare spatele lui de Buda. Să facem și filmuleț. Vedem cum coboară în cabină. Gata? Da, fac filmuleța. Și eu. Ce arată la locul unde stăm? Oh, biết đâu hết trong này. Nhìn mới thấy hả? Dơ dài dòng túm luôn quần nó lại luôn. Fetele să meargă la școală sau măcar să urmeze cursurile mai avansate. Ele sunt în realitate la 15-16 ani. Để dớ ra. Để dớ ra khỏi cái áo của nó được. În dreapta acolo am fost ieri, la o caie și încă un trim. Undeva în fața acolo am fost la Catca, cu alte... Am nướng mấy cái lá quậy lên. Mă întrebați ce nu mi-a plăcut în Vietnam. Aș putea să spun că mâncare. Găsești porci la rotisor, pui la rotisor, brațe la rotisor, broaște la rotisor. Față de la noi, la noi e sărat, zicem, nostru, dulce, amăruie, ușor, sărat, combinație perfectă. Și
iată cam așa se cheamă. După o jumătate de oră. Și gata, am încheiat cu filmatul și pe sapa. Deci, da. Deci, am plecat de dimineață la 5:30. Au venit, ne-au luat de la hotel cu o mașină. Am luat un bilet de la o agenție de turism pentru un transfer din Sapa la Hanoi. Și i-am rugat să mă ia de la hotel. Au venit, m-au luat de la hotel. Ne-au luat de la hotel. Ne-au dus la autocar, un sleeping bus. Uitați ce condiții avem aici. Aici avem lumină. Stați așa să avem lumina. Pac, s-a stins. Pac. Aici avem televizor cu jocuri, cu tot ce. Așa, avem Wi-Fi. Avem sticlă de apă. Foarte frumos. Aer condiționat, poți să dai pe climă, pe temperatură mai mare.